foarte tare. Ia uite ce de mașini pe aici, un Mercedes. Haideți să mergem înăuntru aici. Ce-ai făcut la calificări? Ah, cred că e tot aceeași întrebare. I s-a bolit mașina lui ăla, domnul. Nu pot intra pe zăpări, că ce-ai de făcut? Sebastian Gaming, trebuie să vorbești cu Lest. Pentru că aici... Ah, ce pute aici, ah. Pace. Aici nu poate intra orice. Ah, nu, pace, am greșit-o. Aoleu, domnule, mai jos. Ce pute, rău. Uite aici. Domnul Pericol, haideți să bem și noi apă cu lumea aici ceva și să ne uităm la băieții ăștia, o să fie un concert aici, practic. Haideți, băieții mei, părând vă vreau la microfon acolo sus pe scenă. Eu zi. Care este primul? Eu sunt afon, domnule. Sunt parare. Încercăm. Spuneți bancuri, vreau să aud bancuri, da? Haideți. Care este bancuri, să duc acolo? Șefule, poți să cânt? Haide jos la biliard. Băi, alo, colegu, n-auzi că facem concert? Facem karaoke. Se duce Lucky primul să cânte, haide să vedem, da? Vă rog să aplaudați și eu pentru... Poți să cânt? Domnul Lucky, da? Probe de microfon, 2-10, se aude? Da, se aude. O să cânt o melodie rap special din Japonia, de la frații mei, da? Adevărat este? Este. Cântă tu te dracu odată, băi. Ah, e de capul meu, domnul. Oprește nebunia asta, că nu-mi place. Următorul. În engleză n-au nimic? Nume. Nu v-a plăcut, domnul. Ascultați-mă puțin, să duc următorul și fără muzică, da? Vrea mă, mai drag. Vreau un banc, haide, domnul, un banc. Ce știu bancuri? Știi tu bancuri? Știu și eu. Mă, dacă nu mă fac să râd. Te tunchel. Dar haideți să lăsăm pe domnul care a ajuns acolo deja. Gata. Cum vă numiți? Un banc, Lucas Hernescu. Aha, hai da, zi. Știți unde s-au dus kilogramele lui șef Scălătescu? Nu. La șef Dumitrescu. Eu n-am pus-o pe asta, dar... Alta. Care este diferența dintre o blondă și un țânțar? Amândouă sunt insecte, dă-le dracu. Nu. Amândouă ce se sugă, da. Țânțarul când îi mai dai o palmă, nu mai suge. Haideți, mai ziceți, domnul. Nu mai știu, domnul, acestea au fost. Dă-te jos, fie fel, dracu, atunci. Haide, următorul. Eu știu numai un banc. Dacă face toți banii, e bun. Cum se numește un deținut care fură tunuri? Furtun. Furtun? Ce tare, domnul, mi-a plăcut. Haide, mai băgați unul, domnul. Atâta? Nu mai știu, că sunt parală. Nu am păstrat, știu, mare și lat. Bun. Haideți, următorul. Știu eu! Hai da! S-a dus chinezul, e nimic, fii atent, mea. Îți fac distrac, o, nu fă. Vă ascult! Are emoții, lăsați-l. Ăsta e fumat, domnul, ăsta e drogat. Stai.
Marian, ce tot salut. Se duce... Se duce... Se duce în taș, băi! Pe care și prieteni imaginează ceva. Se duce bulă la măsa și zice că taxul iar s-a îmbătat. Și întreabă băta de unde știi? Și face, face bulă că bărberește oglinda din baie. Aoleu. N-am înțeles nimic. Doamne, este fumară. N-am înțeles nimic. Stai, stai. Bă, scrim, mergi la concurs? Zi, bă, mergi? Nu. Nu. Te dracu atunci. Ia dați-o, mă, să mă duc eu să vă zic un ban. Vină cu acelui prăjitul. Hai la concurs. Domnul Pericol, vezi că băieți, scrieți-mi și mie un banc frumos, băieți, un banc. Scrieți-mi niște bancuri în chat acolo să le citesc. Nu mai scrieți nimic în chat, doar bancuri de-astea, glume, orice, scrieți-mi acolo să le zic. Probă, probă, de ce? Se aude? Bun. Tot bine. Perfect. Se aude ca pula. Gurabă. Haideți să vă spun un banc, care îl știu de când eram copil. Mi-a spus... străbunicul meu. Un mafiot din China își dorea foarte mult o cruce care nu avea valoare estimativă, așa să vă spun, nu avea valoare, adică practic nu știu nicio valoare a lui. La o valoare care nu avea valoare, dacă să înțelegeți așa. Problema, singura problemă era că această cruce era blestemată și nimeni nu putea să o fure. Acum bunicul meu, străbunicul meu, s-a gândit să angajeze cei mai tari hoți de pe planetă. Avea mulți bani. S-au angajat la acest concurs de furat crucea măsii un francez, un chinez și un țigan. Acum vine ăștia toți trei la străbunicul meu și îi spune: domnule, voi să lăsa. Vreau să vă ajut să vă fur acea cruce, că pentru mine blestemată, neblestemată, să știți că eu pot să o fur. Chinezul, știți, primul, că era mai pe acolo, mai parpape pe acolo. Bun, îi spune străbunicul meu: băieți, nu mă interesează care dintre voi o furați, să știți că trebuie să vă duceți la... biserica cutare este o biserică blestemată. Dacă puteți să o furați de acolo, vă dau tot aurul din lume. Orice, orice. Se duce chinezul, găsește biserica. Deschide ușa la biserică. Deschide ușa la biserică. Intră în biserică, pe la jumătatea biserică, aude ceva așa. Oooo! Chinezul zice: cine e acolo? Se aude o voce: moartea. Chinezul moare. Aoleu. Acum se duce francezul. Băi, dacă l-a murit, că a auzit o voce, dă-o dracu de treabă. Se duce francezul, intră în biserică, pe la jumătate aude o voce, nimic, înaintează. Se duce, ajunge la cruce, când se pune mâna pe ea, aude iar, francezul zice: cine e acolo? Moartea. A murit și francezul. Acum țiganul nostru intră el în biserică, până la jumătate aude o voce, nimic. Se duce, pune mâna pe cruce, aude, nimic. Când se iasă din biserică cu crucea, țiganul, aude o voce. Țiganul întreabă: cine e acolo? Moartea. Pă, băga mea și pula, am crezut că e poliția. cam așa a fost, fac cum eu, vă mulțumesc pentru înțelegere. Domnul Pericol, dar dumneavoastră nu-ți spuneți dumneavoastră? O bancă, o poveste, o melodie, o măcar de la Pepe una. O să spun și eu câteva dacă e. Da, da, da. Haideți, băieți, lăsați deci, bă, domnul Pericol. Dă-te, mă, prăjitul ăla jos. Adam și Eva. Și ca Adam și Eva. Ce făceau Adam și Eva? Adam și Eva se plimbă prin paradis. Soția, Eva. Adam, mă iubești? Adam, am vreo alternativă?
Du-te bă jos, du-te de aici. Asta, ce-a fost? Bac sau ce de găți o bătie a fost? Dă-te jos, Hai că mă sun prăjitură. și eu, băie, să vă zic câteva. Da, bine. O să vă zic mai multe, pentru că am aici notate pe telefon, că de altfel nu le țin minte. Stați așa un pic să... Să nu luăm copyright, domnul Pericol. Nu, domnul, nu. Așa, unde eram? Așa, domnilor, deci unul e cam așa. Știți cum se zice un elefant cu păr care se mută? Mamut. Mamut, da. Ce faci mai aici, mă? Stii-mă ce faci mai aici. Știți bancul cu construcții? Nu. Încă mai lucrez la el. Tare. Gata, bă. Bă, arma jos dacă nu te las pe jos. Băi. Bă, tu ne auzi, bă? O să aleși de frică. Spuneți, domnul Pericol. Să fim șmeri, băi, vă rog, că după mor și îmi pierd și banii și armele și tot. Da. Cam atâta, domnul, că restul sunt mai urâte. Vreau să zic și eu, domnule. Așa, da? Stați că mai zic. Mai știu eu unul. Bă, dă-te de pe discuție. Foarte bine, domnul Pericol, aplauze. Vreau eu, lăsați-mă cu dă-te, mine, bă, domnul. Pe discuție. Unu, domnul. Ok, unu. Pe rând. Cum se numește o mașină care spune mersi? Mercedes. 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 E, slab, te-a Băi, ți-am luat pe sărite câteva și apoi restul mi s-au părut mai seci decât primele și nu le-am mai zis. Probă. Dar mersi frumos că a scris acolo și că am avut ce să zic, să nu mai... pentru că nu-mi venea nimic în minte, gen. Despre Dinamo. De Halloween, Dinamo s-a consumat în campion. Bun asta. Și și campioni erau și ei? Altă întrebare. Păi dacă s-au deghizat... Da, să vă pun și eu pe Facebook. Hai, de jos! Ok. Mai știți vreun domn? Haide, haideți următorul. Tatăl lui Bulă îl întreabă pe Bulă... nu, de fapt fiul lui Bulă îl întreabă pe... tatăl său dacă țin la Champions League. Și tatăl său zice, păi noi nu știm, că noi suntem dinamoviști. Mai zi una și te omor pe loc. Hai mă, ăla care vrei să zici, care ești? Păi el era. Ăla eu. Bun. Haideți să ne continuăm drumul, băieți. Înainte de toate vreau o formație aici sus. Uitați, Lucky o să cânte. Dacă mai răs ca ursul, o să-ți găsești moarte aici, da? Haideți, băieți, fiecare, unul la tarabană, unul la chitară, unul la... Da, pe 6 este acolo, pe 6, da? Când o să zic eu start, începem, da? Pe 6 se numește, ok? Da, normal. Și noi o să facem în cor o chestie, da? O să-i învățe pe băieți, da? Din spatele tău. Fără râsete, vă rog frumos, urmărește atâta lume, da? Sunteți pregătiți, băieți? Da. Bun. Domnul Lucky, da startul la 3, 2, 1.
Deci că la un se secând... cacă, se cacă, se cacă. Nu cred că o să cânt ăla. Se cu băștile la cur, le pun în cap și pleacă. Mă, că ca în fundul pleacă, curții, pleacă. Galben ca lămâia. Ca lămâia, ca lămâia, lămâia. De paie, mă dă mă, mă șteargă Marie. Ca țaua vecinilor, mă lătra de zor. Poate eu strigam la Maria, dă fă încă. Și ai vedea femeie ridicându-și fusta, căutând pe o arătură cel mai mare cap de ce vede ăla? Fusta, fusta, fusta. Auzi, frate, că se neacă ăla aici, nebun la cap. Op, haideți la băi, haideți la treabă, băiți, gata. Ce a făcut mafia de sens? A găsit gemelele, a găsit gemelele. Asta-i batem, bă, să-i, bă, să-i pocnim gura un pic. Gura, haideți să ieșiți afară la mașini. Uite-și! Băi, băi, s-a terminat treaba cu bancurile alea și pe partea aialaltă. Ai greșit ieșirea, băiatul meu. Domnul Pericol, la asta cred că ați greșit. Mare la frate, zici că cât să nu arde. Mai cu grabă. Șeful, mă poți lăsa pe mine secundă, te rog frumos. Domnul Pericol face sală. De mese. Bă, ești bătut în cabas că ești pe Difin. Nu mai sta pe Difin, că eram să-ți dau chic o dată. Se vede, domnul Pericol, duceți-vă, mai trageți un pic de fiare acolo, știți? Unde trebuie să mergem? Supra, ia uite, bă. Asta am cumpărat-o, cu gândul la tine, portocalie. Olar Bogdan, nu-mi dau ce pestim, băieți. Unde mergem, băieți? Ok. Acum mergem după domnul Last. Șata lui Pițigoi, toată plină de smardoi. Ce mă, Alex, să zici? Ce s-a întâmplat?